Salutare băieți și fete, și astăzi cred că o să vă arătăm cum se instalează Brawl Stars cu Hack Dovland. După ce mi-ați cerut, deci înainte de a începem acest videoclip, nu uitați acolo, vreau să fac 100 de like-uri dacă mai vreți să mai fac episoade din astea, deci haideți să începem. Dăm aici. Nu bă, o să copiez link-ul direct că nu o să mai stau eu după el. Așa, uitați aici, mod APK. Dați aici la Dovland, deci Brawl Stars mod APK Dovland. Dați Dovland. Și eu nu o să-l mai instalez că eu l-am instalat. Dați pe instalare. Deci eu o să ies. Deci da băieți, și o să vă lăs link în descriere cum se instalează. Și oricum jocul se cheme Nulls Royale, Nulls Brawl. Ok. Așa o să arate privat server, așa. Intrăm și noi un pic în joc să vă arătăm cum este. Uitați-vă bă băieți, după ce vedeți aici, șmecherii, ce vedeți. Vedem, poate ne pică ceva. Nenorociri. Bă, uitați-l pe Carl, bă, de când a fost dor de el. Nu merge oare să-l activăm? Merge sau nu merge? Da, degeaba, că avem... Așa este, cu gemurile. Nu ne lasă. Deci cam atât a fost și episodul nostru de astăzi. Eu am fost aici Andrei și ne vom revedea data viitoare cu un alt episod. Ce episoade mai vreți să mai apar, că nu mai am nici videoclipuri să vă mai fac. Hai, la revedere, ceau, v-am pupat, scuzați că a fost cel mai scurt.